Un lucru important nu se face ușor. Raliul este definit de această expresie. Ca să mergi repede, ai nevoie de curaj. Ce îți trebuie ca să câștigi un campionat? Unii spun îndemânare, alții spun muncă în echipă, iar alții că doar de puțin noroc. Și totuși, cu toții ar avea dreptate. Toate visele noastre pot deveni realitate dacă avem curajul să le urmăm. În raliuri se spune că cine începe bine a câștigat jumătate din luptă. Reușita nu constă însă doar în lupta continuă de a nu face greșeli, ci în a nu face aceleași greșeli de 2 ori. Raliul este un ansamblu de factori, de cele mai multe ori independent de voința și crezul echipajului. Este de altfel un sport complex care angrenează în lupta pentru podium eforturile unor echipe de oameni. Și mai presus de toate, este un sport în care ansamblul om-mașină trebuie să funcționeze perfect. Nu întotdeauna cei mai puternici reușesc în această lume complexă a raliurilor, ci doar aceia care se adaptează cel mai bine la schimbări. Schimbarea continuă este însăși una din caracteristicile definitorii ale acestui sport. Și totuși, ce îți trebuie ca să reușești în această lume complicată a raliului? Răspunsul nu va fi unul simplu deloc. Aventura acestui an începe chiar acum, aici, în fața ta. Nimic nu este imposibil pentru cei care încearcă. Orice este nou, de cele mai multe ori este greu. Este adânc sculptat în ADN-ul nostru uman să învățăm continuu să ne adaptăm. Realizările nu sunt atinse prin putere, ci prin perseverență, determinare și educare continuă. Începutul acestui an competițional nu face excepție de la aceste reguli. Mergem către 2021? Hai. Sportiv. O luăm cu începutul? Hai să luăm cu început. Ascult. Hai, iau cu Winter Rally și povestești un pic aventurile de la Winter Rally. Ne-am încurcat cumva cu nenorocirea asta de Brexit, că multe din piese veneau din Anglia, dar costat în vamă la București ce aveam nevoie pentru ea din cauza Brexitului, că nu aveau destui vame și aia să facă transferul de pe Anglia pe România. Anyways, am asamblat mașina, am făcut tot de la zero. Cap-coadă am desfăcut tot bucăți, tot. Nu, în Ungaria sau aici? Nu, aici în România, chiar în Iași. Am terminat-o foarte târziu, adevărat. Săptămâna următoare, o vasnă. Ca de obicei, cu o săptămână înainte de rally. Bine, noi veneam după 2 luni jumate, gen, să spunem, de muncă continuă, sau 2 luni, cât a fost, de continuu. Lucrat câte 12 ore, 14, 15, 16 ore pe zi, să o ansamblăm. Că chin, aduc cutia din Cehia, de la caps, discurile, frânele, etriere, portetriere. Adică mașina asta n-are, cred că nici 10% nu mai are în comun cu aia altă. Sau, cred că în afară de caroserie nu mai are nimic de aia. Și a venit în Rally. Am făcut niște teste, cred că câteva ceasuri, că era ok. Adică feeling-ul din ea nu era în asta. Îți plăcea? Dai seama, simplu, frâneze, accelereze, e ca la calculator. Dar nu știam unde ca viteză. Nu aveam niciun know-how. Unde reper? PS1. Cred că e aia a lor, clasică, care o fac de 150.000 de ani. Întâia plecat, noi am făcut proba undeva spre finalul probei. Văd sărind de pe un pod, unul din bulgar cu Evo 9, după noi. Mai erau 200-300 de metri să termina proba. Zic la bă, te-am încurcat, nu, bă, n-ai nicio treabă, nu, că noi oricum suntem venit la să. Zic, bă, dar unde suntem noi? 20 și nu știu cât. Zic, ceva nu-i bun. Hai să nu ne batem singuri, hai să încercăm să mergem mai repede următoarea dată. Bă, și am tot mers la probă, au început să lege lucrurile. Nu mai veneau aia peste noi chiar așa. La final de raliu, cred că am bătut la noi național și cred că ceva 4 la internaționalul vieții. Exact. Dar de la probă feeling-ul din ce în ce mai fain, adică au început să lege, hai spre casă. Ne-am spre casă, zic, bă, ceva nu se lega.
Dar ca și feeling era mișto, adică stătea pe drum decentă. Adică pentru chestii care ai făcut-o azi și mâine dai competitiv, eu zic că rezultatul a fost nimerit, cumva. De-ați cu zăpadă. Asta a fost tot la zăpadă? Asta a fost tot la zăpadă. Nimic, nicio mulțumire sufletească, nicio... Fix teste, frate, fix teste. Nimic mai mult. Sute de piese în mișcare, fiecare importantă, colaborând în armonie. Aer, benzină și scânteie, lucrând împreună pentru a crea putere, transmisă apoi spre roți. Conceptul este simplu, rezultatele însă complicate. Uneori lucrurile bune trebuie să se termine pentru a începe unele și mai bune. Eșecul este pur și simplu ocazia de a începe din nou. Și mergem la întristarea sezonului? Mergem la întristarea sezonului. Hai zic că Brașov un raliu drăguț. Bă, da, mișto configurația aia, mișto cu probele alea. Îți dai seama, după zăpadă am venit și noi un pic... Ai bravo. Stai, frate, așa un pic. Pateul deja se inflamase. Frate, așa un pic. La shakedown, nu încet, repejor la shakedown. Am început să dau drumul cu ea, să împlânt cutia, să frânez cu cutia, zic, nu nașpa filmul. Frumos, dar nu prea. Frumos, dar nu prea. Și zi, pe de-astea de nivelate, în fine, una peste alta am găsit eu un setup cât de cât să fiu config. Eu zic, bă, vreau mai așa, mi se pare că e cam așa. Și cam așa s-a făcut setup. Adică nu, stai că vreau 2 clicuri pe rebound. Nu, băi, mi se pare că e cam așa mașina și ea mai făceau ceva, ea mai dea motorul mai... Adică practic, inovații continuă. Așa zic. La shakedown a fost ok, în afara faptului că la una dintre cele mai răsucit era să iau tot fotografii, că am venit noi mai zvântat. Deodată și fata aia care a invitat săraca era așa speriată când am văzut cu ea pe parapet, zic asta e frate, am omorât-o pe fata asta. Da, a fost ok. Având invitați. Nu mai invitați. Deci la evente nu mai îmbracă invitați atât. Nu mai am depășit momentul. Cât de mult contează shakedown-urile astea? Bă, eu le-am folosit, de exemplu, în scop comercial, ca să-i spunem așa. Eu nu le-am folosit ca și teste, că până la urmă e o chestie scurtuță, relativ scurtuță și am folosit-o mai mult pentru invitați, gen. Că tot feeling ăla am în mașină, adică tot pot să-mi dau seama ce fac eu, că tot eu merg cu ea, dar cu ocazia asta ofer și ocazia altuia să vadă cum e într-o mașină de raliu. Ce înseamnă? E foarte important să... eu am găsit-o ca o metodă de a populariza sportul, să zicem așa. Da? Și toți oamenii care i-am luat în dreapta au rămas urmăritori de noștri, au rămas prieteni cu ea, adică chiar le-a plăcut, zic, băi, foarte mișto, frate. Nu m-am gândit vreodată că chiar așa de mișto. Bă, shakedown-ul ăsta spectaculos, cum vârtești cu distracție? Cum vârtești cu distracție, feeling-ul bun, zic, bă, tare, hai mergem. Prima PS1, vedem unde-i treaba, că era cu băltos, era cu un picuțuc de zăpadă, adică... Da, alea două mișto, numai că la mama dracu. Doar că la mama dracu. Tot în România. Ardeal. Da, gen. O prima probă, pe acolo, cam în timpii noștri, nu... Adică mai bine decât la zăpadă, adică nu-i mai omorau. Aia eram pe acolo. Și după PS2 zic, mă, să tragem o leacă mai vânos. Zic, să ne apropiem de ei un pic, să nu-i lăsăm și aia car. Start, flăcări pe capotă, zic, ui, băiatule, s-a oprit. Am oprit pe dreapta. Zic, bă, trebuie să luăm oameni. Așa la prima, zic, bă, lucrurile sunt foarte simple, eu sunt tip foarte franș. Nu stau să mă negociez foarte tare, să povestesc povești. Am zis, treaba e foarte simplă. Dacă nu reușim să ansamblăm un motor, sau să cumpărăm un motor, sau să facem un motor în următoarele săptămâni, considerați că anul ăsta s-a terminat. De la prima privire în ochi și prima discuție am simțit multă pasiune. Apoi ne-am gândit, am analizat și ne-am dat seama că astfel de spirite, astfel de idei și proiecte le întâlnim tot mai rar. Împreună cu proprietarul companiei Layer, caracterizați de curaj și dinamism, am decis că merită să încercăm. Ne-am alăturat și pas cu pas am susținut tandemul, stabilind o strategie și o direcție de urmat. Repede ne-am dat seama că rolurile s-au împărțit cumva de la sine, ca într-o familie. Practic, cineva trebuie să apese pedala de accelerație, dar pentru a ajunge la destinație, cineva trebuie să știe când să calce frânele. Am învățat din greșelile altora, am învățat și din greșelile noastre. Rezultatele și performanța într-o echipă apar cu răbdare, în timp,
multă muncă și pricepere, dacă ne pasă în tot ceea ce facem și dacă o facem cu pasiune. Un telefon, 10 de ore de muncă. Timpul, un adversar de temut. Calcule matematice complexe făcute de câteva ori. Măsurători precise. Totul este verificat continuu, ca într-o buclă ce pare fără sfârșit. Nu mai există loc de greșeli. Emoțiile se întrepătrund cu frica. Săptămânile de muncă titanică stau în fața unei simple rotiri de vibrochen. A sosit momentul adevărului. Atenție, motor, acțiune! După momentul Brașov, știam că am semnat oarecum Condica și că orice făceam era gata. Și atunci am zis, băi, hai să încercăm altă abordare. Dacă așa cu heirupismele nu-i bun, hai să începem, jucăm un pic șah, să fim un pic metodici. Și am adus contabilitatea ca să facem o paralelă, am adus contabilitatea în sport. Și atunci hai să lăsăm locul 1 deoparte, locul 2, locul 3. Hai să vedem văzând și făcând. Pentru prima dată la Harghita n-am mai jucat ca nebuni. Te-ai calmat. Ne-am așezat în mașină și i-am zis de la stat. Trebuie să o luăm ușor. calm. Ne-am dat seama că e programul în pericol. Și atunci m-am pus cu ungurul jos și am zis, bă, hai să o luăm de undeva. Hai să o luăm, să încercăm altă abordare. Hai să nu mai luăm așa cu smulsul. Numai că te lovești de ei. Nu știam ce, frânam să oprea. Cine dracu mai mers cu frânele astea scumpe, cele mai scumpe de cursi de Evo 9? Am mai zis nici dracu. Frânam, mașina se oprea. Frânez și cu frâna, frânez și cu cutia. Veneam de la 200 la oră, în 5 de metri aia se oprea. Mai dai una în sus, mai dai una în jos. Adică era o alergătură continuă. N-am înțeles niciodată probele la deal. Hai să înțeleg, niciodată. De ce? Nu. Mental? Nu știu dacă mental, nu. Stilul meu, nu, eu frânez mult mai mult la deal decât la val. Eta are totuși o bucată destul de lungă. Și cu toate astea spune că îți place. Hai, la nebunie. Dar nu-mi ies probele la deal, nu îmi ies. De la probă la probă din 5 mai bine, ți-am zis, Bogdan s-a oprit, am început să mergem și am început să mergem și am început să mergem și am văzut că se leagă și mașina din 5 mai docilă, am luat și la setup. Mi-am zis, bă, aia nu e așa, aia nu e așa, adică am început să o citesc. Dar în schimb mă dovedea chestia cu frânatul ei. Adică nu aveai, mergi ca nebunul și când trebuie să frânezi, eram încă adaptat la sistemul vechi și când frânezi, frate, mașina s-a oprit. Și iară mai dai una în sus, mai dai una în sus, mai frânează, Adică a fost mega complicat să mă adaptez la toate chestiile noi, că eu am gândit vreodată noi să avem toți jokerii cu cutii, cu frâni, cu blocanți, cu toate nebuniile. Noutatea de cele mai multe ori ne creează frământări. Este și cazul etapei de la Baia Mare. Proaspăt revenită în calendarul campionatului național, după o pauză de 14 ani, competiția legendă din Maramureș se va dovedi a fi un test de anduranță și de continuă adaptare la condițiile meteo extrem de capricioase, de pe zecile de viraje din pasul Gutin, rezultatul fiind nesperat. Va fi însă unul la limită și va fi posibil doar cu picătura de noroc aferentă. Auzisem povești cu Baia Mare. Intrat în ecuație României. Total dintr-o conjunctură... De nicăieri. Foarte mișto. Mie mi-a plăcut. Adică super peisajul, câtă lume a fost, adică... Maramureșul. Da. Adică s-a văzut... Tine și destul de aproape de tine aici, poți să fii Da, cumva aproape de mine la 8 ore de mers. De fapt, drept povestea e că la noi în asistență au venit niște turci. Soilu și cu cel mai cunoscut și cel mai apreciat navigator de la ei din Turcia. În fine, și stăteam la masă seara, după primele recunoaștere în presă, am făcut cunoștință. La un moment dat, de nicăieri, așa, mi s-a pus vălul pe ochi și zic, bă, da, sabia lui Ștefan? Și aia pe ea a umflat râsul, zic, bă, dar asta de unii? Frate, ăsta e Moldova, știți, când venea și cotropeața aia și te-am făcut povestea aia. Și, dimineața am văzut aia, Stephen the Great. Deja al treilea raliu pe asfalt, deja lucrurile se sedimentaseră cumva. Și are și ăsta povestea lui cu locul 2. Asta cu povestea cu veșnic locul 2. Că și la Harghita a fost tot locul 2. Și atunci asta cu minciori în banca noastră, doar că aici la Baia Mare au venit mai mulți. A fost altă joacă și aici. La fel au început să cearnă probele. Care probe absolut senzaționale. Care probe mișto. Aia, ți-am zis, cel puțin aia prima lor,
Eu o pun în balanță cu lueta aia printre case, ai senzații de navigație. Foarte mișto. Dar foarte mișto tot feeling-ul raliului. Pe de-a întreg. Adică se vede că oamenii ăia sunt pasionați de așa ceva. Și cu ploaia? Și cu ploaia pe Gutin. Luăm startul a doua zi, așa am ohorât. Zic, ce să urcăm? Hai să urcăm pe softuri. Pe nicăieri. Ba umed, ba uscat, ba foarte uscat, ba iar un pic umed. Era clar de medii. Clar. Nici nu trebuia să te gândești. Ideea este că prima buclă am făcut-o praf. Și pe a doua, ce zic eu? S-a apucat să plouat afară, zic, ploi direct, nu știu, mai gândim. Zic, bă, asta e așa. Dar dacă cumva acolo, zic, nu, gata, plecăm pe soft în continuare, nu mai schimbăm. În ultima secundă mi s-a pus valul pe soft. Bă, mergea softul ca la zidul mod. Foarte mișto. Și cu 30 de viraje înainte de final, aproape de final, că acolo ai sute de viraje la marea aia, de ce n-aș trage o frână de mână? De-a latul s-a pus mașina cu fața la deal, nu mai pornea motorul. Zic, acum ce facem, frate? O luăm de la capăt. Ultima probă, Mara cu gâtâi pe invers, power stage. Zic, bă, acum e momentul nostru. Strălucim, frate, rupem gardul. Sabia lui Ștefan cel Mare e zero. Sabia. Ideea este în felul următor, că undeva unde se face trecerea de la Marea pe gâtâi, tetache, direct cu curul prin parapet. Nu știu cum, el a avut timp să uite, că el s-a uitat peste baltă și spune, vai frate, dacă cădeam în hobby, mai scoteam și la primăvară. Cădeam undeva într-o râpă, într-o mega râpă, iar eu, un mega calmul meu, mă uit la el și zic, calm, nu chiar așa dramatic. Ăsta a umflat răspuns, dai seama. Ia, contact, pui contact, iar, în fine, am ajuns la final cu o grămadă de timp. Dar una peste alta, rezultatul bun. 2 din nou la clasă și hop, o gălăgie de puncte în campionat. Deja eram din nou în cărți. Adică zi... Unul de la zăpadă? Unul de la zăpadă cu 2 deja a început să joacă. Contabilitatea funcționa? Funcționa contabilitatea. Conturile patrimoniale erau acolo. Bă, adică venitul cu cheltuieli era bună treabă, era bine, era bun. Ce nu înțelege lumea, sau ce nu înțeleg o mare parte din piloții de la noi, e că raliul e un sport de anduranță. Corect. Raliul nu-i coastă, raliul nu-i liniuță. First to win, you have to finish. Yes. E un sport tehnic, e un sport de anduranță și un sport care nu-l joci numai în 3 probe. Ca idee, jucăm pe puncte, jucăm tehnic. Despre Transfăgărășani se spune că este cel mai frumos drum din lume. Pe bună dreptate. Înșiruirea de viraje pe 10 de kilometri, sculptate în inima munților făgărași, sunt visul oricărui pilot. Etapa argeșeană se va dovedi însă un test extrem de dificil. În raliuri, erorile apar de cele mai multe ori din mici detalii, pe care un ochi neformat le-ar scăpa din vedere. Ezitările nesemnificative pot schimba însă decisiv parcursul echipajului. Hai atunci la Argeș. Da. La proba Regina Campionatului. Proba Regina Campionatului și probă bărbătească, în adevăratul sens al cuvântului, și probă de raliu în adevăratul sens al cuvântului. Țineți minte ce vă spun eu și hai să-l faci și tu. Țineți minte ce vă spune taica. Ce vă spune tata. PS1 de la Maramureș. Marea cu Gâtâi este o autostradă. Transfăgărășani este autostradă, este un DN-ul. Raliul, cum îl înțeleg eu pe asfalt, nu este un DN-ul. Și cum ar trebui înțeles, corect. Și cum ar trebui înțeles, nu este un DN-ul. Sunt de acord cu tine. Raliul este un sport de îndemânare, nu este un sport de cine dă mai tare cu tunul la deal. Până să ai acea probă în campionat, consider ca lui ETA fiind cea mai mișto probă. Nu consider aia proba Regină. N-ai nicio treabă, e un DN-ul. Și atunci la Pitești, ce? Cred că la Pitești cred că au fost mai mișto probele aia scurte. Îți plac mai mult, da? Mie îmi plac probele mai înguste, frate. Eu nu sunt mare fan probe din astea late. Și cu toate astea te dai cu cea mai lungă mașină din campionat. Da, asta că asta s-a putut. Și la Pitești am făcut un dezastru, frate, prima zi. Țin minte că asta am scris și pe Facebook. Cunoaște. Praf. Am plecat pe PS1 aia, ne-a prins ploaia, cu Norbert sărit afară. Mega complicate prima zi. Ba ploua torențial, ba se uscase, ba iar plouase, ba n-am înțeles nimic.
M-am pus la masă după prima zi și zic, bă, și acum ce facem, frate? A doua zi că suntem la gar cu trenul, frate, eram la mama dracu. Și zic, bă, dacă nu avem nicio șansă, dacă nu tragem tare la asta zi, la coada lacului dimineață, nu facem nimica. Și numai, dragă, vezi că am făcut ce mega probă a vieții, am reușit o mega probă de unde nu-ți place. De unde nu-mi plăcea aia, frate, am scos o mega probă și ne-am oprit. Ne-am pus cu coatele pe ele roz și am mai facem. Stând în start, mi-am dat seama că 30 de puncte alea care putea să le iei la locul 1, că Banciu nu conta, Banciu era venit licență One Event, înseamnă 36 de puncte. Corect. Dacă noi ne păstram poziția. 36 de puncte acum puse la capac la ce am strâns noi până acum. Noi cred că anul ăsta luăm opțiuni serioase să fim campioni. Urcăm sus și zic, bă, mai avem 2 probe. Mergem mama, schimbăm, punem medii și coborăm pe medii, frate. Stai, lasă pe ăștia în pace să plece pe soft. Toți erau pompați când plouă afară că alea, dar gumile lui Bobis le-am lăsat jos. Și tu aveai numai softurile? Și aveam numai softurile, frate. Și niște softuri, gata. Nu pot să cred. Jur. Și niște softuri, N-ai putut gata. să muți spatele pe față sau ceva? N-aveți că erau praf toate. Erau gata? Gata, praf. Erau de un an bun? Nu mă, erau bunuți, erau cumpărate în anul ăsta, dar zic ca idei, erau praf. Gata. Erau terminate. Le-au uitat? Nu le-au luat, efectiv nu le-au luat din Pitești. Când n-au mai avut loc în camion de ele. Aveam 4 softuri și o rezervă. Am coborât, nu știam cât luam. N-am știut cât am luat sau am dat sau astea. Zic, de acum, frate, Doamne ajută pentru următoare, că trebuie să decolăm. Pe asta trebuie să tragem tare, indiferent ce s-a întâmplat, cum ar fi, trebuie să tragem tare. Și ne-am luat un Vânjane la vale. Probabil că ce-ți place la vale. Pe la jumătatea probei, i-am zis lui ăsta, frate, am rămas fără gume, mai avem gume. Îs gata, nu mai stătea nimic, plecam în toate direcțiile. Adică erau praf. Nu știu dacă au ieșit sârme din ele, dar erau aproape ieșit. Am terminat proba. Când ne-am uitat la ceas, mai aveam 1,1 secunde în fața lui. Nu pot să cred. 1,1 secunde în fața lui, frate. Și noi am luat 2. Și am luat punctele din primul loc. Bun. Și atunci au venit Eugen și zice, băi, deci dacă mai aveai 2 viraje. 2 viraje, frate, dacă mai aveai, te ardeam. Și zic, s-a terminat raliul, frate. Avem opțiuni serioase. I-am zis, pentru toți ceilalți, orice pas fatal fac într-unul din raliurile care mai urmează, n-au cum să nu mai bat. Nu, fizic, n-au cum să te ajungă. Corect. Pentru că au ratat taman raliurile importante. Ați văzut de aproape sonde petroliere? Mulți vor spune că nu, pentru că la ele ajung de cele mai multe ori doar drumurile tehnice. Pentru mulți piloți, pe acele drumuri începe cu adevărat raliul. Pământ, praf și piatră, copaci și umbre, viraje ascunse și peste toate ploaie, multă ploaie. Vremea nu se dezminte nici de această dată. Băi, băiatule, crunt. Și după aia start festiv iar mulți oameni, foarte mulți oameni la Bacău. Sunt mulți iubitori de motorsport. Ca nici într-un an, da. Sunt mulți iubitori de motorsport. Era 2 zi la dragii mei moinești, cu o probă nouă, băgase a de Dumnezeu să ierte, o probă nouă, foarte mișto. Și făceai, cred că dacă nu mă înșel, de 3 ori cred că făceam proba aia. Făceam de 2 ori moinești, de 2 ori vermești și de 3 ori aia. A doua buclă, știu că după a doua buclă deja eram bine, eram mărit, mie întotdeauna am plecut nebunia aia de vermești. E zi foarte îngustă, printre case, prin urc, pe aia mi-a plăcut întotdeauna. Și am acolo o amintire de acum vreo 2 ani cu Doru, era să dărâmăm, frate, la aia, să le dărâmăm casele într-un viraj, că nu eram singuri din campionat care aveam 6 plin, Simone avea 4 plus. Dar mi-a ieșit de data aia. Și după prima zi eram ok, urma a doua zi, urma nenorocirea de a doua zi cu astea, probele de lângă Bacău. Da. Se muta treaba. Care erau noroioase, știam povestea că acolo dacă plouă e gata treaba. Prima, aia lungă. Că aia s-a făcut de 3 ori. Okay. Și anul ăsta în același format s-a făcut aia de 3 ori și super special. Era gen ok până la intersecții. Ok. Și de acolo începea calvarul.
cu antâia, atenție, la o mașină de curs și cu antâia, e ca și cum stai pe loc, frate. Și la atacul 6. O plecat, o scos fața afară, erau niște lemne și zic, Gicule, ține-te. Direct din ele și ne-au aruncat înapoi în drum. Un noroc că erau lemnele acolo, noi le-am Fix, anul trecut. fix. Deci am zi, exact cum antenela, bang, ne-a aruncat în Dar drum. știi că dacă nu sunt zic, lemnele am alea scăpat. acolo, știi că Cobor bine, te frate, duci. cobor bine. Pentru că am căzut eu din mașină, stai exact. Și zic, bă, ia să ne calmăm noi alea, că mă, frate, cu avântul ăsta muncitoresc. Pionieresc. Zic, bă, dar ce facem noi aici, frate? Noi acum ne dăm singuri la picioare, deci prost la cap, ne-am tâmpit la cap. Intrăm la lovituri de FIFA. Da, ce facem, frate? Și facem proba aia, o facem pe următoarea și zic, bă, da, totuși, bă, frate, le trage. Poate îl prindem pe ăla dacă facem la o nefăcută. Și zic, hai că acum vine aia scurtă, aia de viteză. Și zic, băi, hai să o facem noi pe aia, frate, zi pe noroi. Și ce spui, fratele meu, luăm startul, sunt niște șerpuite, la capătul lor în dreapta 2 și de nicăieri stimabila. A scos spatele și a dorit puțin exteriorul, dar la 3 la oră, adică să nu înțelegem că la o viteză mai mare. A scos un pic spatele și ne-am oprit pe mal. Dreapta 2. Spectatorii se uitau la noi la ei, le zic, veniți încoace, ăia ne făceau cu mâna. Te striga lenear de la ei? Nu, dar ce să strigi, că noi ne-am oprit și eu încercam să o mut. Când ne-am văzut la ultima probă, ne-am strâns mâinile victorioși. Și zic, stai așa, olea, că nu chiar așa, că mai avem țigănia aia de super specială. Frate, unei nici nu-ți dai seama când se rupe ceva și face plops. Zic, bă, nu chiar, nu, hai să mergem. Dăm bătaie noi sportiv înăuntru, spre circuitul ăla, ne punem la start. A întâia, a doua, plecăm, derapaje, pe linia dreaptă, terminăm raliul, ne strângem mâna pe ura, ne oprim la serviciu. Zic, bă, ia unii, domnul electronist, că băr, nu-i de-a lui modelul ăsta. Etapa de la Sibiu a fost întotdeauna bărbătească. Probele dure de macadam din inima munților pun la grea încercare ansamblul echipaj-mașină. Este un test suprem al fiabilității. Miile de fani adunate în jurul probelor fac din acest eveniment un adevărat spectacol. De această dată, cele 3 diamante vor suferi încă de la start. De la extaz la agonie și înapoi, Sibiul va fi cu adevărat un roller coaster al emoțiilor. Schimbăm pompa de benzină, între, că urmează Sibiu, victorioși, bucuroși, ne-am mai luat puncte, ora fetelor acasă, bă, poate pompa de benzină, o punem totuși pompa medie, bă, punem pompă nouă, frate. Punem pompă nouă, ne deplasăm la Sibiu, recunoaștem probele, bă, mișto. Configurație nouă. În configurație nouă, n-a mai fost nimeni niciodată, îți dai seama, n-a mai fost niciodată prin Bolovani, a fost la Sibiu, dar când s-a ținut pe asfalt, adică nicio treabă cu ce era acum. Singura problemă e că, la shakedown, bagă bobița întâia și mașina nu vrea. Ducem la service, scot aia pompe, fac, dregi, mape, refăcut software, din mers, adică în timpul raliului să refaci harta de benzină, îți dai seama, e o adevărată bucurie. Eu am zis, bă, fiți atenți, eu mă duc să mă culc. Numai să-mi spărgeți motorul atât. Mă dorm 2 ore ca să mi se șteargă hard disk-ul. Mă sunați când e gata mașina. Se apropia ora startului, nu suna nici dracu. Îmi răspundea într-un final la telefon, zic, bă, da, gata, am făcut, i-am făcut harta, i-am făcut tot, îi merge tot. Am pus la start, se făcea o probă de 2 ori și șanta scurtă pe noapte. Pe noapte. Așa-i? Bun. Cred că am făcut vreo 5 km din prima probă. Moment în care apare o chestie pe display. Așa. Temperature high. Opa. 98, din nou. Una peste alta, clai peste grămadă, am mers cu 150 de cai pe la deal, că ba întrerupea, ba nu întrerupea, ba închidea alesul, ba deschidea alesul, ba la deal, când închidea alesul. Cumva am făcut prima probă, sună electronistul, Gicule, ce facem că asta face 98 de grade, când face 98 de grade, îți face liniște în mașină. Tace. Ce facem acum? Păi, acum n-aveți ce face, n-aveți decât să mergeți tot așa. Super. Hop, pe ales-1, măcar să ai ceva. Dai seama, s-a încălzit, nu, ne-am bătăi, ne-au spart aia. Ne-am sfătuit în Ungaria, ne-am sfătuit în Iisus Hristos pe pământul ăsta, Doamne, pune-te la 115 grade, că dacă ajunge acolo nu se întâmplă nimic. După PS2, ne oprim. Am mers să răcească gen mașina, avea în continuare 105, 106, 107 grade, ne-am oprit.
Am dat întâia să plecăm pe cine am dehămat de toate. Canci. Și plecăm, mașina nu mai vrea la deal. Zic, no, asta e. Acum, cum? A început evente, să fac vânt cu capota, am dat drumul la căldură. Am niște oameni pe margine, ea se uitau la noi, asta ieșea fum din ea. Zic, dom'le, s-a stricat? Zic, nu știu dacă s-a stricat, dar nici nu merge. Se încinge. Nu merge deocamdată. La un moment dat s-a răcit, gen 96, 97 de grade, 98 grade, asta tot făcea vânt. Am băgat un tranteia și am început să o ia așa la deal. Zic, Gicule, Hai, acum din mai. mers. Acum mai, închide capota și am ras-o, frate, când i-am dat drumul din Păltiniș, a făcut imediat 70 de grade și mergea normal. Dar de la ce se încinge până la urmă? Există, e o long poveste. Story, nu? Long story, am descoperit-o de-abia la Iași. A, bun. Adică a mai fost un pic de vreme până să descoperim momentul. În fine, ideea este că, ți-am zis, ne-au omorât ăștia. Noaptea, în continuare, mașina făcea temperatură, zic, băi, ce sos, bă, a luat ăia, l-a puricat, hărți, scoate, mape, scoate. Pe masă, zic, băi, ce facem mâine? Că mâine aveam o probă care numai la mama dracu un deal, frate, ce facem cu ea? Băi, ce să facem? Și mergeți voi, mai închideți, mai deschideți. Și aia am făcut tot raliul. Închide ales, deschide ales, închide ales, deschide ales. Mamă, ce distracție. Ei, îți dai seama, la un moment dat, clai peste grămadă în toată căldura aia, de nicăieri, a început să plouă pe proba aia lungă. Dar torențial de nu-ți vedea în fața mașinii. Cu toate nenorocirile astea s-a supraîncălzit continuu, n-am reușit să facem nimic, n-am reușit să-i dau de cap, tot am mers, închide la deschide, la închide la deschide, la închide la deschide, ne-am plictisit de ales-ul ăla. Într-un final, ideea este că am ajuns în cameră, ne-am făcut dușul, zic, bă, e bun și locul 3 la adică că asta e treaba. I-au dat afară pe ăștia, pe Bogdan și pe Sebi, în egală măsură și pe Cozo cu Adi, mi-au zis să ierte, i-au scos i-au exclus și noi am luat în ăsta locul Toată 2. conjunctura asta. În conjunctura asta, locul 2, cu iar o gălăgie de puncte. Și iar o gălăgie de noroc. Și iar o gălăgie de noroc una peste alta, că s-ar părea că toate sunt legate între ele. Dar rămânea problema încălzirii. Acasă. Într-un final, caravana raliurilor ne aduce acasă. Ciocaboca, Dobrovăț sau Păun sunt nume ale unor probe de legendă care fac să tresară fiecare fibră a unui pilot. Un an complicat și plin de sentimente antagonice nu putea continua fără cea mai dură confruntare cu realitatea. Lupta cu secundele este periculoasă. Raliul este un sport riscant în care fărâma spaimei apare în fiecare apex. Dorința de a fi cel mai bun te aduce în fața unicei certitudini a vieții și îți dai seama că te-ai întâlnit de această dată cu inamicul tăcut, destinul. Când soarta decide să-ți răpească un camarad, totul devine mult mai complicat și bucuria se transformă în durere într-o fracțiune de secundă. Urmează raliul de acasă. Am plecat spre casă, am discutat tot continuu, tot drumul a vorbit numai din asta. Că dacă m-am uitat la ea, dacă m-am uitat la ea, dacă m-am uitat la ea, în fine, i-am dus-o lui Daniela meu, i-am zis, frate, n-am ce fac, nu Se încinge. Ceva se întâmplă, că-i chiuloasa, că-i motorul, că-i aia, zic că am auzit motor, vine Iașu. Nu știu ce-i fac, trebuie să o faci. Ce-i faci, ce nu-i faci, cum îi faci, nu contează, vine Iașu. La pompa de benzină la Mitsubishi, și vă arăți la fel ca mine, la pompa standard. Este un țumburc așa de cauciuc, în care se înfinge pompa. Și ăla s-a lărgit. Și în loc să țină presiunea, o dădea în rezervor. Costă 3 lei. 17 lei. Ne punem la start, așa îi dau. Dăm un invitat, mai dăm un invitat, îi se face lui ăsta rău, am crezut că a făcut un atac cerebral, ceva. A stat omul întins în ea vreo 2 ore, m-am speriat. Zic, în fine, iau un alt invitat, la start, pum! Mașina mergea pe toate drumul, zic, cred că s-a rupt ceva, nu, stai relaxat, nu, te stresa, am gândit, mașina nu mergea deloc. Era nici pe nicăieri, s-a rupt un braț pe spate. Cât pe ce să distrug toată suspensia pe spate. Scoate ăștia, era să ne ajungem la startul festiv, scoate-i brațul, caută braț, pune brațul la loc, dă-i amortizor jos, am fugit, m-am schimbat în mașină. Mă așteptau oamenii de la Leer, frate, erau oamenii pe pietonal, împărțeau flyere și mașina pauză. Mașina era sus la dracu, în praznic în Bărnova, frate, desfăcută în bucăți pe spate și zic, l-am lăsat pe Vlad, pe electronist, zic, frate, fii atent.
Eu, dacă așa trec pe jos, tu dacă vii timpul util cu mașina, e bine așa. E bine așa. Și când aproape să luăm startul, printre mașini, o băieți cu taraba. Stau cu Levente în fața casei, zic, bă, ce facem mâine? Zice, bă, dacă ești acum acasă, nu dăm. Șpan, frate, dăm tare, bă. Oricum, cât de grav trebuie să greșim, frate, ca să o stricăm. Urcăm în mașină, ieșim, pontăm, ne dă carnetul, luăm carnetul, mergem mai în față, verificat anvelop, pe aia, stânga, volanul. Zic, bă, sun pe ăștia, bă, voi ați făcut direcția? Bă, da, s-a dus ăla, a venit cu ea. Zic, bă, eu vă zic că mașina asta nu merge niciun fel, frate, mașina e pe tot drumul, Jani. Cum fac eu o jumătate din ziua de azi, până ajung înapoi în service, cu o mașină care nu virează. Nu face nimic, frate, nu face nici stânga, nici dreapta, n-are niciun Dumnezeu. Când fac stânga, pleacă pe toate părțile. Deci, bă, nu știu, noi am făcut-o... Mă opresc înainte de start la Ținești, frumos la neamurile mele acolo pe deal. Hap, scot cricul, mut volanul, zic, bă, hai să încercăm o țigăneală de aia, mutăm volanul, cum stă el din proprie inițiativă direcție, îl facem noi să stea drept. Start, 300 de metri șerpuit, stânga 2 pe pod. Da. La stânga 2 pe pod, mașina au zis, nu facem, frate, asta. Deci cred că am făcut 8 viraje până acolo. Levente spunea, acum eu dăm, frate, acum, asta e. Asta e a fost. Asta e. Da, hai, încă un pic. Deci așa am făcut proba. Cred că era să murim cred că era să murim de 16 ori. Deci am ratat, cred că, toate capetele de pod posibile și imposibile. Și cu a întâia și cu a doua. Deci ne-am luat o bătaie, frate, eram pe locul 40 și nu știu cât. Imposibil de mers cu ea. Zic, nu, asta e, hai că fac și nenorocirea aia de cioca-boca, fac pe unul și la serviciu o să vedem. Ne s-a zis că e un accident pe probă și am plecat toți pe etapă înapoi, neștiind ce s-a întâmplat cu Adi, adică știam că e un accident serios, dar nu știa nimeni ce-i. Nu zicea nimeni nimic, s-a făcut pe unul, îți dai seama, eu cel puțin aveam și problema tehnică, de-abia ne târiam, după ce am la start am și închis alesul, că n-avea niciun sens. Deja să dusese magia momentului. Normal. Momentul știm de acum, 30 de minute de pauză după ce lucram mașini, eu mi-am dat seama din momentul ăla că sigur s-a întâmplat ceva grav sau e pe cale să întâmple ceva, pentru că de când mă dau de atâția ani, eu n-am auzit aia cu puneți mașina în parc și nu vă atingeți de ea. Din păcate pentru Adi asta a fost. Și știi că am vorbit de mult. Este pentru prima dată când s-a conștientizat, mai mult ca niciodată, când mașinile astea se poate muri. Dar cum să nu? Până la urmă... Adică a devenit o realitate. Sub privirea Iancului cunoaștem lungul drum al Clujului. Cu suspensia bine reglată și încă sub imperiul durerii de la Iași, ne-am avântat în vâltoarea specialelor clujene. Știam că titlul este aproape. Știam că trebuie să fim metronomici în viraje. Știam că nu mai este timp pentru erori. Știam multe, dar nu aveam habar cum va fi dângăul. Trebuie să ne ierte, trebuie să plecăm învingători. Deci vezi că din orice nenorocire se naște ceva bun? Se naște ceva bun. Sperăm că și din nenorocirea de anul ăsta de la Iași se va ieși ceva bun. Păi, deja am S-au făcut pași. Către Cluj, unde ai putea să-mi spui ce a fost în plus. A fost inițiativa care a avut-o toți, de fapt, după schimbarea un pic a regulilor jocului, în ideea în care să creștem un pic nivelul de securitate pe probe. Dacă să facem o paranteză la paranteza ta, ideea este că s-a ținut cont numai la Cluj. Da? Să rămână în memoria colectivă că la Bucovina deja am redevenit români. Și eu zic ca și elemente de siguranță pentru noi, pentru toată lumea. Pentru toată lumea, cred că a fost un mare pas înainte. Că uite, de exemplu, putea să întâmple o nenorocire la copacul ăla unui caragui să iese afară cu un an înainte, de unde am chemat noi ambulanța pentru el când s-a lovit. Da? Și uite că anul ăsta au pus balot și băieții aia care au lovit ăla s-au oprit în balotul ăla. Deci pe ăia i-a salvat. Păi da, vezi că deci a fost un plus. Dacă nu o să învățăm din moartea lui Adi, să fim măcar mai uniți sau măcar să ne spunem păsurile. Mai uniți, măcar să facem ceva împreună. Da, ceva. Atunci nu vom da înainte. Așa e. Cert este că nu mi-a desplăcut Clujul. Dacă mă întreb cu toate măsurile alea de siguranță, eu chiar m-am simțit mai bine. Și chiar cred că am avut un rezultat bun. Chiar nu mai țin minte, dar cred că n-am mers rău.
Dar nu mai era nici, nu mai avea niciun hal. Practic tu trebuia Trebuia să terminăm. Ca să poți să-ți aduni niște puncte, Și atât, să închidem masa cu să totul. închizi asfaltul. Nu, închideam naționalul. Închideai și naționalul, dar închideam naționalul și concomitent mi-am dat seama că am închis și asfaltul. Da. Așa că ne-am trezit deodată de la Cluj cu amândouă în brațe. O pierdere, de exemplu, pentru publicul de la Cluj e Florești. Da. Florești chiar strângea, țin minte că avem câteva poze frumoase, că chiar strângea, e aproape și poți să vezi mult. Peisajele și oamenii de legendă s-au adunat în Bucovina. Aici șerpii asfaltați ocolesc monumentele UNESCO și, într-o atmosferă protejată de istorie, creează cadrul perfect dintr-o piesă de teatru în care cavalerii vitezei pun cravașa accelerației pe sutele de cai putere. Viraje lungi și parcă nesfârșite, paliere de viteză interminabile, văgăuni împădurite, ace de păr legate deasupra fânețelor, frigul, ceața și umezeala, toate acestea se adună în creuzetul numit Raliul Bucovinei. Iar acasă la Suceava, după ce ne-am făcut calculele la Cluj, dai seama că ce mai aveam de pierdut. Nu mai aveam nici de pierdut, nici de câștigat. Chiar nu m-am dus cu vreun obiectiv. Dacă era să ne batem, ne băteam, că e de dracu, dar nu o mers din stele. Nici n-am tras pentru nimic. Adică planurile noastre erau să terminăm cu mașina întreagă și eventual, ulterior, să o scoatem la vânzare. Adică pur și simplu am mers, am încercat să mergem spectaculos, până am mai tras mai de mână, am tras mai de mână. Dacă vor introduce băieții ăștia noștri moldoveni Transrară o bucată care o știu eu la Vale, s-ar putea să depășim proba aia de la Baia Mare, care șerpuiește vreo 20 km la Vale. Etapa, eu aș muta-o din Câmpul Lung. Ce, Câmpul Lung? Hai să fim serioși, un oraș extrem de primitor, cu niște oameni de o voioșie și de o bucurie în suflet extraordinară. Perfect de acord. Perfect de acord. Singura, într-adevăr, mare problemă, dar... Eu n-am văzut public. Raliul mișto, probele mișto, peisaje. Povestea acestui titlu se încheie aici, însă ar trebui să recapitulăm ce ingrediente au transformat acest an într-o reușită. În cele 10 etape am amestecat trăiri diverse și le-am condimentat cu momente dintre cele mai tulburătoare. Emoție, speranță, fericire și un praf de noroc. Tot ce ați văzut în acest film vă este dedicat vouă, celor ce trăiți și simțiți adrenalina raliurilor. Vouă, celor care aveți prin vene câteva celule cu cifră octanică mare. Vouă, celor ce ați crezut în noi și care ați pus umărul la primul titlu moldav. Vă mulțumim tuturor! Acum, la final de an, cum e relația ta cu Levi? Mai coaptă? Ideea este că suntem la finalul celui ideal 4 ani de colaborare. Și am o ultimă întrebare la tine. Ia. Sper să nu fie cea care să te închidă cel mai tare. Ești de părere că merită să sacrifici un rând de gume sau chiar o participare într-o etapă de campionat național pentru media, pentru publicitate, pentru a-ți face reclamă? Depinde de la ce aspiri. Henry Ford a zis în felul următor: dacă își avea 10 lei, $10, de unul cumpăr creioane și de nou îmi fac publicitate.